Ia uite ce fac oamenii aici, frate. Bagă pământul pământul din carieră, băgat peste lac, care are cel puțin 50 de ani aici. Cu ce drept? Ia uite. Deci am apucat jumate din ele, este o jumătate de pește în el, care nu interesează pe nimeni. Cum se duce, frate, peștele care e aici în lacul ăsta? Ia uitați-vă ce e aici. Arată-vă cum azi aici cum ascurează. Arată cum ascurează. Ia uite, cu buldo excavatorul. Ia uite, fauna. Cred că se vede acolo, ia uite. Ia uite. Ia uite, păsările. O să plece toate, clar. Rațe tot absolut. De unde e cărața pământul ăsta? Ia uite, nici nu vrea să stea de vorbă cu noi. Domnul! De unde cărați acest pământ? De ce-l băgați aici în lac? De unde se care acest pământ? Nu știți? Nu vor să vorbească cu noi. Ia uite cum se cară. Se vede aici că a fost lacul de mare. Da? Uitați-vă ce se întâmplă în România noastră de zi cu zi. Nu se poate așa ceva, ia uite ce e aici. Ar zic că venirăm aici la lac. Hai să încercăm să vorbim cu domnul, să vedem dacă domnul vrea să vorbească cu noi. Vă salut de aici. Domnul meu, de unde aduceți acest pământ? Păi nu are voie să bage în lacul ăsta, are 50 de ani lacul ăsta. Patronul firmei, unde să mă duc, cu cine să vorbesc? E mașina aici? Trebuie. Auzi că e patronul aceea, e mașina aceea. E patronul cu mașină cu tot aici.